Pentru a-și întreține fiul, o mamă singură a fost nevoită să accepte să aibă grijă de un milionar paralizat. Ceea ce s-a întâmplat apoi te va surprinde. Ecaterina a ajustat pentru ultima dată broșa mică de pe uniforma uzată. Mâinile ei tremurau când închidea dulapul din vestiar. După 5 ani de muncă asiduă ca asistentă medicală, aceasta era ultima ei zi de muncă. Vestea concedierii a fost o lovitură grea, deși previzibilă. Spitalul, unde a petrecut nopți nedormite, trecea printr-o restructurare, iar Ecaterina, una dintre cele mai tinere angajate, s-a numărat printre cei concediați. A respirat adânc, încercând să-și stăpânească lacrimile, gândindu-se la ce o așteaptă acasă. Mama, ești tristă. Vocea bâlândă a lui Mihail, fiul ei de 6 ani, răsuna în gândurile ei. Ecaterina l-a lăsat pe băiat la vecină înainte de a pleca la muncă. El simțea întotdeauna emoțiile ei, chiar și atunci când încerca să le ascundă în spatele zâmbetelor forțate. Cum să-i explice că nu știe cum va plăti chiria luna viitoare, că economiile rămase abia ajung pentru mâncare? Voi găsi o soluție, i-a promis ea însăși, deși nu avea nici cea mai mică idee cum să facă asta. Ultima schimbare a fost ca o despărțire dureroasă. Fiecare coridor, fiecare salon păstra amintiri ale momentelor dificile, dar și ale victoriilor și pacienților pe care i-a ajutat să fie salvați. Ecaterina era cunoscută pentru bunătatea și răbdarea ei, mai ales cu persoanele în vârstă, care se simțeau adesea abandonate. Aceasta o făcea specială, capacitatea de a vedea omul din fiecare, chiar și în cei mai dificili pacienți. Ecaterina, ai un minut? A întrerupt-o asistenta șefă, cerându-i să meargă la un pacient. Domnul Andrei din salonul 304 se comporta din nou obraznic. Poți să ajuți? Ecaterina a dat din cap și s-a îndreptat spre cameră. Andrei, un bărbat de vârstă mijlocie cu un caracter dificil, refuza să ia medicamentele. Era cunoscut pentru că își punea la încercare răbdarea tuturor, dar Ecaterina găsea întotdeauna o modalitate de a se apropia de el. Domnule Andrei, ți-am adus ceaiul pe care îl iubești, a spus ea bâlând, oferindu-i o cană cu apă caldă. A fost o mică minciună, dar a funcționat. El a acceptat medicamentul fără obiecții, murmurând ceva despre faptul că nimeni altcineva nu știe să facă un ceai bun. Când a ieșit din salon, sufletul ei s-a făcut greu. În acea noapte, spitalul, care fusese adăpostul ei, a devenit o altă pagină încheiată. Când ceasul a bătut miezul nopții, ea a predat cu sonul și a părăsit clădirea pentru ultima dată. Înfruntând vântul rece al nopții și un viitor incert, întorcându-se acasă, a găsit un plic la ușă. Era un anunț de muncă, ceva ce părea o ușurare instantane, dar conținea o descriere ciudată. Îngrijitoare pentru un bărbat paralizat, salariu mare, se cere devotament și confidențialitate. Ecaterina ținea hârtia în mâini, gândindu-se. Era greu de refuzat, dar ceea ce o aștepta depășea imaginația ei. Se uita la anunț, inima ei fiind sfâșiată între necesitatea de a accepta oferta și frica de necunoscut. Salariul promis era mare, suficient pentru a plăti datoriile și a asigura stabilitate pentru Mihail. Dar câteva rânduri pe hârtie purtau ceva mai mult. Devotament total. Îngrijitoare pentru un bărbat paralizat. Conac la marginea orașului. Experiența nu era necesară. Textul simplu ascundea ceva mai profund. A doua zi, fără alte opțiuni, Ecaterina a sunat la numărul indicat. Vocea de la celălalt capăt era formală și distantă, oferind adresa și stabilind o întâlnire. Părea un conac incredibil. Plecând de acasă, în acea dimineață, Ecaterina l-a sărutat pe Mihail pe frunte și i-a promis că se va întoarce cu vești bune. Totuși, sufletul ei era greu, ca și cum ceva necunoscut o aștepta în față. Când Ecaterina a ajuns la adresa indicată, priveliștea a fost impresionantă. Porțile de fier ornamentate păzeau o proprietate care părea că a ieșit dintr-un basm sumbru. Conacul era imens, dar simțea ceva rece, lipsit de viață. A fost întâmpinată acasă de o guvernantă care a condus-o printr-un hol spațios, unde ecoul pașilor umplea tăcerea. Domnul Dima se află în birou. Este exigent, dar dacă te descurci, munca este a ta. Când ușa biroului s-a deschis, Ecaterina a simțit cum un fior rece i-a străbătut spatele. Dima, un bărbat de aproximativ 40 de ani, stătea într-un scaun cu rotile lângă o fereastră mare. Ochii lui de un albastru glaciar o studiau de la cap la picioare cu neîncredere și dispreț. Fața lui era aspră, iar postura tensionată reflecta nu doar o limitare fizică, ci și o barieră emoțională insurmontabilă.
Ai avut vreodată grijă de persoane cu nevoi speciale? Vocea lui era aspră, ca și cum o testa. Ecaterina a dat din cap, dar a răspuns ferm. Nu, dar învăț repede și sunt dedicată muncii. Dima Sucara a râs. Dedicată? Vom vedea. Contractul a fost semnat în aceeași zi, iar munca a început imediat. Programul era epuizant. Prepararea meselor, administrarea medicamentelor, ajutor în igienă. Dima era inflexibil, nu cruța critica și adesea îi punea la încercare răbdarea Ecaterinei. Ești aici pentru bani, ca toți ceilalți. Vom vedea cât timp te vei ține, spunea el cu sarcasm. Dar Ecaterina nu se dădea bătută. În fiecare seară se întorcea acasă epuizată, dar găsea puterea privind zâmbetul lui Mihail. Știa că nu își poate permite să renunțe. Odată, ajutându-le pe Dima să facă baie, Ecaterina a observat din întâmplare cum a lăsat o fotografie pe care o ținea cu o grijă deosebită. În fotografie era o femeie tânără cu un copil mic. Fața lui Dima s-a schimbat. Pentru o clipă, Ecaterina a văzut în ochii lui ceea ce nu observase înainte, o durere profundă, aproape insuportabilă. Dima a întors rapid privirea, dar în acel moment între ei părea că s-a creat o legătură invizibilă. Munca nu era doar fizică. În această casă, atât de impunătoare la exterior, se ascundea o rană emoțională, mult mai greu de tratat. Ecaterina a realizat că conacul, oricât de impresionant părea, era un loc marcat de singurătate și goliciune. La început, munca semăna cu o plimbare pe un câmp minat. Dima părea hotărât să demonstreze că Ecaterina nu era diferită de îngrijitoarele anterioare, care îl părăsiseră după câteva săptămâni, neputând suporta ostilitatea lui. El urmărea fiecare mișcare a ei, de parcă aștepta o greșeală pentru a-și justifica disprețul. Odată, dimineața, în timp ce Ecaterina pregătea micul dejun, vocea rece a lui Dima s-a auzit în cameră. Crezi că meriți acest salariu? Pentru că, sincer, eu nu văd în tine nimic special. Ea a respirat adânc, încercând să-și stăpânească lacrimile. Umilința devenise obișnuită, dar nu putea să renunțe la muncă. Sunt aici pentru a ajuta, a răspuns ea calm. Nu pentru a fi judecată. Răspunsul ei ferm l-a făcut pe Dima să se încrunte. Părea surprins de curajul ei. Rutina era epuizantă și plină de mici conflicte. Dima refuza să-i ușureze munca. Mutarea lui din scaun în baie era o luptă constantă, iar el rareori colabora. Totuși, Ecaterina își păstra răbdarea, hotărâtă să depășească fiecare provocare. În fiecare seară se întorcea acasă obosită, dar găsea puterea în îmbrățișările calde ale lui Mihail, care întreba mama, ești fericită? Întrebarea îi strângea inima, dar ea zâmbea întotdeauna și răspundea, da, îngerul meu, sunt fericită pentru că te-am pe tine. Odată, în timpul zilei, ajutându-le pe Dima să se îmbrace, Ecaterina a observat că el se uita la ceva de pe mâna ei. Era o brățară mică, făcută din mărgele colorate, evident lucrată manual. Cine a făcut-o? Nu-i așa? A întrebat el cu o voce mai puțin aspră decât de obicei. Fiul meu, a răspuns Ecaterina, surprinsă de întrebare. El nu a spus nimic, dar restul zilei a fost neobișnuit de tăcut, de parcă s-ar fi cufundat în gândurile sale. Câteva zile mai târziu, Ecaterina a decis să rupă tăcerea. La prânz, a spus cu neglaijență, știți, Mihail învață să cânte la pian. Crede că într-o zi va deveni faimos. Dima a ridicat privirea, surprins. Pian? A murmurat el. Am cântat în tinerețe. Această conversație s-a oprit, dar Ecaterina a înțeles că sub armura pe care o purta Dima se ascundea ceva mai profund. Momentul a venit într-o noapte furtunoasă. Generatorul din conac a cedat, lăsând totul în întuneric. Dima, care întotdeauna evita orice sprijin emoțional, a chemat-o pe Ecaterina cu o voce pe care ea nu o mai auzise niciodată, vulnerabilă. Când a intrat în cameră, l-a văzut nemișcat în scaun, respirând cu greu. Nu-mi place întunericul, a recunoscut el cu o ușoară tremurare în voce. Fără să spună nimic, Ecaterina a luat o lanternă și s-a așezat lângă el, ținându-i mâna timp de câteva minute. În această tăcere, Ecaterina a realizat ceva important. Dima nu era doar un om amărât. Era un om care purta o durere pe care nimeni nu a încercat să o înțeleagă. Și pentru prima dată, Dima nu a respins ajutorul pe care ea îl oferea. În acea zi, ceva s-a schimbat. Dima a început să se dezghețe puțin, deși cu reluctanță. Părea că, împotriva voinței sale,
îi permite Ecaterinei să pătrundă în spatele zidurilor fortăreței sale de singurătate. Ecaterina a început să observe schimbări subtile în comportamentul lui Dima, în ciuda tonului său încă sarcastic și a manierei dure, erau momente când învelișul său rece se crăpa. Tăcerea dintre ei nu mai era atât de grea, iar Ecaterina simțea că treptat câștigă încrederea lui. Odată, în timpul zilei, în timp ce ștergea praful de pe cărțile de pe raf din birou, a descoperit un cadru întors. Instinctiv, l-a ridicat și a văzut o fotografie de familie. În ea era un tânăr Dima alături de o femeie cu un zâmbet fericit și o fetiță cu ochi strălucitori. Contrastul dintre acea fotografie fericită și bărbatul pe care îl cunoștea era izbitor. Dima a intrat în cameră și s-a oprit. "Pune asta la loc," a spus el cu o voce mai joasă decât de obicei. "Îmi pare rău, nu am vrut să-ți încalc intimitatea," a răspuns Ecaterina, punând cadrul înapoi. Dar în acel moment a devenit clar. Dima nu era doar un om dificil, ci purta o durere insuportabilă. În acea seară, Ecaterina a auzit un sunet ciudat din birou. Privind prin crăpătura ușii, l-a văzut pe Dima în scaunul cu rotile, ținând aceeași fotografie. Ochii lui erau umezi, dar părea că nu observa prezența ei. Această priveliște era simultan distrugătoare și revelatoare. Pentru prima dată, a înțeles că brutalitatea lui Dima nu era doar răutate, ci un scut împotriva durerii pe care nu voia să o recunoască. A doua zi, în timpul procedurilor de igienă, Dima a început, parcă din întâmplare, să se confeseze. "Am fost căsătorit," a început el, întorcând privirea. "Am avut o fiică. Au murit." Vocea lui a tremurat, dar Ecaterina nu l-a grăbit. A continuat să-și facă treaba, lăsându-le pe el să decidă cât să povestească. Dima nu a mai spus nimic în acel moment, dar în vocea lui se auzea nu doar tristețe, ci și un sentiment de vinovăție. Câteva zile mai târziu, Dima a cerut brusc să fie dus în grădină. Ceva ce nu mai făcuse niciodată înainte. Părea neliniștit, de parcă se lupta cu demonii interiori. Când în sfârșit a început să vorbească, cuvintele au venit ca o avalanșă. "A fost vina mea. Eu conduceam. Am pierdut controlul. Și ei nu mai sunt." Dima a întors privirea, neavând puterea să-i privească în ochi. Ecaterina, în loc să ofere cuvinte goale de consolare, a rămas pur și simplu alături. Știa că pentru un om ca Dima, recunoașterea durerii sale cu voce tare era deja un pas uriaș. Tăcerea dintre ei nu mai părea grea. Era un spațiu în care putea respira. În acea seară, întorcându-se acasă, Ecaterina se gândea la adâncimea durerii lui Dima. Înțelegea că nu poate schimba trecutul lui, dar poate că îl va putea ajuta să găsească puțin liniște. Munca ei nu consta doar în a avea grijă de corpul lui slăbit, ci și în a ajuta un om distrus să-și adune cioburile sufletului. Dima a început să se deschidă în moduri neașteptate. Rămânea în continuare retras și uneori aspru. Dar erau momente când Ecaterina vedea că sub învelișul său amar se ascundea ceva mai mult. Treptat, a realizat că durerea lui îl făcuse nu doar solitar, ci și speriat. Dima se temea să lase pe cineva în viața sa, doar pentru a pierde din nou totul. Odată, în timpul zilei, când Ecaterina îl ajuta să se îmbrace, Dima a privit-o brusc cu curiozitate și neîncredere. "De ce ești aici?" a întrebat el brusc. Întrebarea a surprins-o, dar a răspuns sincer. "Pentru că trebuie să am grijă de fiul meu. El depinde de mine." Dima a tăcut pentru o clipă, ca și cum ar fi cântărit cuvintele ei. Mai târziu, în aceeași zi, Mihail și-a apărut brusc în conac, adus de vecină după un mic incident acasă. Ecaterina era îngrijorată, temându-se de reacția lui Dima, dar, spre surprinderea ei, el nu s-a supărat. Dimpotrivă, se uita la băiat cu o expresie în care se amestecau nostalgia și durerea. "Îți place să desenezi?" a întrebat Dima, văzându-le pe Mihail cu un caiet de schițe. Băiatul a dat din cap cu entuziasm și i-a arătat un desen cu o casă și o mașină. Dima a zâmbit. Zâmbetul era timid, dar adevărat. Era prima dată când Ecaterina vedea pe fața lui ceva ce semăna cu ușurare. În zilele următoare, Dima a cerut de mai multe ori ca Mihail să vină din nou, sub pretextul de a-l distrage pe băiat în timp ce Ecaterina lucrează. Mihail, cu energia și inocența lui de copil, a început să lumineze colțurile întunecate ale conacului. El nu observa scaunul cu rotile sau caracterul dificil al lui Dima pentru el. Dima era pur și simplu un om cu povești interesante și o privire misterioasă. Odată, observându-le pe Mihail cum desena, Dima a scos o cutie veche de sub pat. În ea se afla un set de culori și pensule. Fusese artist înainte de accident,
ceea ce Ecaterina nu putea nici măcar să-și imagineze. Am desenat înainte? A spus el, aproape rușinat. Mă poți învăța? A întrebat Mihail, ochii lui strălucind. Dima a eitat, dar entuziasmul băiatului era contagios. Treptat, Dima a început să deseneze din nou, pentru prima dată de când și-a pierdut familia. Ecaterina îl urmărea pe Dima tăcută, cum el ține pensula în mâini, care tremură ușor, dar capătă o nouă putere. Primele sale picturi erau întunecate, reflectând durerea lui. Dar, cu timpul, culorile au început să se schimbe. Într-o seară, Dima l-a chemat pe Ecaterina în atelierul său improvizat. Pe șevalet era o pictură neterminată a unei femei și a unui băiat care mergeau sub un cer aurit, ținându-se de mâini. Nu am terminat încă, a spus el în șoaptă. Dar asta este ceea ce văd acum. Ochii Ecaterinei s-au umplut de lacrimi. Dima a început să-și permită să simtă ceva în afară de durere. În acea seară, ea a realizat că prezența ei și a lui Mihail făceau pentru Dima mai mult decât își putea imagina. Nu era vorba doar de ajutorul fizic, ci îi oferea un motiv să continue să trăiască. Dima a devenit o altă persoană. Deși momentele de tăcere și umbrele din ochii lui încă mai rămâneau, prezența Ecaterinei și a lui Mihail începea să transforme atmosfera grea a conacului. Atelierul, care fusese închis ani de zile, acum prindea viață. Culorile, pânzele și pensulele erau împrăștiate peste tot. Dima petrecea ore întregi acolo, absorbit de pictură, în timp ce Mihail, cu o curiozitate copilărească, punea întrebări fără sfârșit, provocându-le pe Dima să zâmbească reținut, dar sincer. Într-o zi, în timp ce Ecaterina făcea curățenie în bucătărie, Dima a intrat cu ceva în mâini, o mică pânză, atent împachetată. Aceasta este pentru tine, a spus el în șoaptă, aproape timid. Ecaterina a desfăcut pictura și a simțit cum ochii îi se umplu de lacrimi. Era un portret al ei și al lui Mihail, zâmbind sub soare. Fiecare tușă era detaliată, strălucirea ochilor băiatului, expresia bâlândă a feței Ecaterinei, chiar și broșa simplă pe care o purta la muncă. Te-am pictat așa cum te văd, a explicat Dima. Mi-ai dat înapoi ceea ce credeam că am pierdut pentru totdeauna. Ecaterina a rămas fără cuvinte. Mese de luni se confruntase cu sarcasmul, ostilitatea și durerea lui Dima, dar acum el stătea în fața ei vulnerabil, oferindu-i ceva profund și personal. Este minunat, a spus ea în cele din urmă. Mulțumesc. Zilele următoare au fost pline de momente mici care păreau să-i vindece pe amândoi. Dima a început să-i ceară părerea despre picturile sale și, spre surprinderea ei, a acceptat cu bucurie critica. Mihail adora să petreacă timp în atelier, jucându-se cu culorile și făcând schițe pe care Dima le lăuda întotdeauna. Ai talent, i-a spus el odată băiatului, iar acesta a zâmbit de la o ureche la alta. Dar nu totul era perfect. Ecaterina continua să poarte povara problemelor sale. Datoria lăsată de tatăl lui Mihail se apropia de termenul de plată, iar posibilitatea de a pierde custodia fiului nu-i dădea pace noaptea. Nu a menționat niciodată acest lucru lui Dima, prioritatea ei era să-și facă treaba și să-i asigure lui Mihail o viață mai bună. Cu toate acestea, Dima era mai atent decât credea ea. Ești îngrijorată de ceva, a spus Dima odată, când Ecaterina aranja cărțile în sufragerie. Ce s-a întâmplat? Ecaterina a eitat, dar în cele din urmă a decis să spună adevărul. Este o datorie veche. Nu pot să o plătesc. Dacă nu rezolv această problemă, ar putea să-l ia pe Mihail. Vocea ei a tremurat la ultimele cuvinte, dar a încercat rapid să schimbe subiectul. Voi găsi o soluție. Dima a tăcut pentru o clipă, dar expresia lui s-a schimbat. Cât? A întrebat el direct. Ecaterina a dat din cap. Nu pot accepta ajutorul tău. Este ceva ce trebuie să rezolv singură. Dar Dima nu părea pregătit să audă un refuz. Ecaterina, a spus el cu o seriozitate care a făcut-o să se oprească. Dacă pierzi, Mihail, tot ceea ce faci aici își va pierde sensul. Vreau să ajut. Deșenta, Ecaterina a înțeles că Dima vorbea sincer. El oferea nu doar bani, ci o șansă de a începe de la zero. Pentru prima dată, a simțit că, poate, nu mai era singură. Ecaterina a acceptat ajutorul lui Dima, dar a promis că va returna fiecare cent. Dima, la rândul său, nu a mai ridicat această temă. Pentru el, nu era vorba despre bani, ci despre ceea ce însemnau pentru Ecaterina și Mihail, o oportunitate de a-și păstra familia mică. Între timp, umbrele trecutului lui Dima au început să se facă simțite.
Într-o dimineață, când Ecaterina ajuta să facă ordine în atelier, pașii s-au auzit în coridor. O femeie de serviciu îngrijorată a intrat în cameră. A venit cineva să vă vadă, domnule, a insistat ea. Dima a ridicat privirea, vizibil incomod, dar a dat din cap. Să intre. Ecaterina a observat cu interes cum un bărbat în vârstă a intrat în cameră. Purta un costum impecabil, dar expresia feței era severă și judecătoare. Dima s-a tensionat instantaneu în scaunul său. Tată, a spus el sec. Aerul din cameră părea să înghețe. Bărbatul s-a uitat în jur, privirea lui s-a oprit pentru o clipă asupra Ecaterinei, înainte de a reveni la Dima. Asta este viața ta? A întrebat el, fără a-și ascunde disprețul. Dima nu a răspuns, dar Ecaterina a simțit tensiunea în fiecare cuvânt nespus. Bărbatul a continuat. Te ascunzi aici, înconjurat de amintiri și de oameni pe care i-ai angajat să se prefacă că le pasă. Dima, de obicei ingenios și sarcastic, a tăcut, privindu-și ochii în podea. Ecaterina a simțit cum indignarea fierbe în ea. Îmi pare rău, a spus ea, întrerupând tăcerea, dar nimeni aici nu se preface că nu-i pasă. Și nimeni nu are dreptul să-l judece fără a ști prin ce a trecut. Bărbatul s-a uitat la ea, surprins de curajul ei, dar nu a spus nimic. S-a întors doar către Dima, aruncându-i un ultim, îți risipești restul vieții în zadar. Dacă mama ta ar vedea asta, ar plânge. Cu aceste cuvinte, a ieșit, lăsând în urmă o tăcere grea. Dima a stat mult timp nemișcat după plecarea tatălui său. Ecaterina s-a așezat lângă el, fără să spună nimic, oferindu-i doar prezența ei. În cele din urmă, el a vorbit în șoaptă. A fost întotdeauna așa, rece. Nu am fost niciodată suficient de bun pentru el, nici înainte, nici după accident. S-a uitat la mâinile sale. Am crezut că familia mea, soția mea, fiica mea, erau toată lumea mea. Dar când i-am pierdut, am realizat că nu am avut niciodată pe nimeni cu adevărat. La ochii Ecaterinei au apărut lacrimi. Ea i-a pus o mână pe umăr. Asta nu este adevărat. Ai ceva real. Și poți alege singur ce să faci cu el. Dima a ridicat privirea spre ea, iar pentru prima dată în ochii lui a apărut ceva nou, speranță. În acea seară, Dima s-a întors în atelier și a început o nouă pictură. A lucrat până târziu în noapte, mâinile lui fiind sigure și pline de hotărâre. A doua zi, Ecaterina a văzut lucrarea lui și nu a putut să-și stăpânească lacrimile. Era un portret al lui Mihail, zâmbind, cu inscripția pe margine, o nouă șansă. Zilele următoare au adus o atmosferă complet diferită în conac. Dima, care înainte era atât de retras, părea să fi găsit o a doua suflare. Picturile sale, care înainte exprimau doar durere și disperare, acum erau pline de lumină și speranță. Ecaterina și Mihail au devenit inspirația lui, iar el părea să fi decis să creeze ceva care să depășească propria sa durere. Dar destinul le pregătea noi încercări. Dima s-a trezit cu un sentiment neobișnuit. Respirația lui era grea. Simțea o slăbiciune pe care nu o putea explica. Cu toate acestea, a insistat să meargă în atelier. Ecaterina a observat paloarea lui și a încercat să-l convingă să se odihnească, dar el a zâmbit aproape încăpățânat. Mai am de lucru, a spus el cu hotărâre, dincolo de care se ascundea ceva mai mult. Mai târziu, în timp ce Ecaterina pregătea cina, Mihail a alergat în bucătărie. Mama, Dima vrea să vezi ceva. Ecaterina și-a șters repede mâinile și l-a urmat pe băiat în atelier. Când a intrat, Dima stătea în fața unei noi picturi, care încă nu se uscase. Era portretul ei și al lui Mihail, dar nu sub soare, ci sub cerul înstelat. Compoziția era uimitoare, plină de viață și emoție. Aceasta este ultima mea lucrare, a spus el cu o voce slabă, dar calmă. Inima Ecaterinei s-a strâns. Nu spune așa, Dima, ai atât de multe lucruri înainte, atât de multe de creat și de trăit. El s-a uitat la ea cu un zâmbet trist. Am trăit mai mult în ultimele săptămâni cu tine și cu Mihail decât în anii de singurătate. Dar sunt lucruri pe care corpul nu le poate depăși. Ecaterina i-a strâns mâna, iar ochii ei s-au umplut de lacrimi. Nu ești singur, a spus ea, cu vocea tremurând. Dima a zâmbit. Știu, și pentru asta sunt recunoscător. În acea noapte, Dima a avut o deteriorare gravă a stării. Au fost chemați doctorii, dar ei au putut doar să-i alină durerea. Dima știa că timpul său se apropie de sfârșit, dar în ochii lui nu era frică,
ci doar liniște. Înainte de a pleca, a cerut Ecaterinei să se apropie. În seiful meu este o scrisoare pentru tine și pentru Mihail. Și ceva mai mult. Promite-mi că vei avea grijă de el și de tine. Ecaterina i-a strâns mâna cu putere. Lacrimile au început în sfârșit să-i curgă pe obrazi. Promit. Dima a plecat în acea noapte, iar conacul a căzut într-o tăcere profundă. Dar a lăsat în urmă ceva mai mult decât amintiri. În safe, Ecaterina a găsit un fond financiar generos, care urma să asigure viitorul lui Mihail. De asemenea, erau scrisori scrise cu căldură, în care Dima își exprima recunoștința pentru ceea ce ea și Mihail făcuseră ca ultimele sale zile să aibă sens. În ultima scrisoare, el a scris: dragostea poate vindeca chiar și cele mai adânci răni. Mi-ai dat o a doua șansă la viață, chiar dacă pentru o scurtă perioadă. Mulțumesc că ai adus lumină în întunericul meu. Câteva luni mai târziu, Ecaterina și Mihail au vizitat mormântul lui Dima. Mihail, ținând în mâini pictura cerului înstelat, a așezat-o lângă florile aduse de Ecaterina. El vede asta. Mama? A întrebat băiatul. Ecaterina a zâmbit printre lacrimi. Da, dragul meu. Și el este mândru. În acel moment, în timp ce stelele străluceau puternic pe cer, Ecaterina a înțeles că Dima nu va fi niciodată cu adevărat departe. A lăsat o moștenire de dragoste, depășire și speranță, care va rămâne pentru totdeauna în inimile lor. Îți place această poveste? Ne-ar plăcea foarte mult să auzim părerea ta. Lasă un comentariu mai jos. Dacă nu te-ai abonat încă, asigură-te că te abonezi la canalul nostru pentru a face parte din această comunitate uimitoare. Și nu uita să te uiți la alte videoclipuri ale noastre, create cu atât de multă grijă special pentru tine. Ne vedem în următorul episod.